Noaptea în pat l-am căutat pe dragul sufletului meu. L-am căutat, dar nu l-am mai aflat. Sculamă voi, mi-am zis, și în târg voi alerga, pe ulițe, prin piețe. Amănunțit voi căuta pe dragul sufletului meu. L-am căutat, nu l-am mai aflat. Întâlnit-o m-am cu paznicii, cei ce târgul străjuiesc. N-ați văzut, zic eu, pe dragul sufletului meu? Dar abia m-am despărțit de ei și iată, eu l-am găsit. L-am găsit pe cel iubit. Apucat-o l-am atunci și nu l-am mai lăsat până nu l-am dus la mama mea, până nu l-am dus în casa ei. Vă jur, fete din Ierusalim, pe cerboaice, pe gazele din câmp, nu treziți pe draga mea până nu va fi ei voia. Dar cine este cea care se ridică din pustiu ca un stâlp de fum, parcă ar arde smirnă și tămâie, parcă ar arde mirezme iscusit găsite? Iată, este ea letica lui Solomon înconjurată de 60 de voinici viteji, falnici din Israel. Toți sunt înarmați la război deprinși, fiecare poartă sabie la șold pentru orice întâmplare și frică de noapte. Regele Solomon și-a făcut tron de nuntă din lemn de cedru din Liban, stâlpii lui sunt de argint, pereții de aur curat, patul e de purpură, iar acoperișul este de scumpe alesături, darul dragostei alese a fetelor din Ierusalim. Ieșiți, fetele Sionului, priviți pe Solomon încoronat, cum a lui maică l-a încununat, în ziua sărbătoririi nunții lui, în ziua bucuriei inimii lui.